don't make me blast it still. I put in work, no fly to mirror. They want me to lose, but I can't. Mama shed like a thousand tears. I can't do that shit to waste. I pull up in Mercedes. Next year you gon' see me pull up in the race. Bună dimineața! Numele meu este Narcis Teodorescu și bine ați venit pe canalul meu de YouTube, Școala de Trading. Astăzi o să mergem să vedem ce a făcut Bitcoin, cum s-a închis lunarea pe weekly, ceea ce vă spunem că o să fie foarte importantă această lumânare. De ce? Fiindcă această lumânare se pare că vrea să rupă tiparul, adică să rupă triunghiul ascendent, ceea ce înseamnă că dacă îl rupe, putem să spunem că mergem spre următoarea rezistență foarte puternică, mai exact Moving Average 200 pe weekly, da? Observați, pe weekly Moving Average 200 este undeva la 22.700. Ăsta este următorul target, să-l vedeți mai bine, da? Dar, totodată, observăm că pe 4 ore, 2 secunde, deja s-a intersectat și deja avem un golden cross. Da? Dacă vine și îl mai testează și ține suportul, adică moving average, înseamnă că sunt șanse foarte mari să mergem spre daily la moving average 50, 23.269 sau pe weekly la moving average 200, 22.700 primul target. Da? Dar nu înainte de asta, e foarte important să rupem acest tipar. Dacă nu rupem acest tipar, nu este altceva decât un fake. Mergem, mai testăm o dată suportul, da? Și de aici putem să coborăm înapoi spre 17.000, chiar și mai jos. Gândiți-vă că oricând poate să fie un fake, da? Adică nu mizați long încă, atâta timp cât nu sunteți dispus să așteptați chiar până la următorul bull market, da? Dacă doar sunteți pentru daily trading, adică, de exemplu, acum lucrez la o strategie, la o strategie cu un procent al câștigului mult mai mic, dar cu mult mai multe trade-uri, da? Adică 0,5-1% pe trade, dar undeva la 2-3-5 trade-uri pe zi. Este mult mai realizabil și este mult mai sigur, da? Din punctul meu de vedere, cam asta e strategia pe care vreau să o aplic și pe viitor o să o recomand în cursurile mele, da? Fiindcă este o strategie foarte realizabilă cu undeva la 70-80% rată de câștig, da? Bineînțeles, sunt mai mulți indicatori, sunt mai multe semnale, sunt mai multe alarme care ne ajută, practic trebuie să bifăm mai multe lucruri care ne ajută unde să intrăm, unde să ieșim, ce să respectăm, da? Strategia aceasta, deci în proporție de 70-80% certitudine, chiar o testez acum, am făcut ieri vreo 6 trade-uri, da? Și cam toate au ieșit, da? Dar, foarte important, ăsta e și motivul pentru care am testat aceeași strategie și pe paper trading. De asta am testat-o, am vrut să văd dacă pot să ajung la, să fiu pe plus în proporție de 70-80%. Și într-adevăr am fost pe plus în proporție chiar mai mare. Da? După cum vedeți, am testat-o în fiecare zi. Da? Nu este zi să nu testez. Deci, în zeci de trade-uri câte am, n-am decât 2-3 pe minus și atunci greșeli, da? Bun? Adică mici neatenți. Foarte important. În trading e foarte important, da? Ca mindset-ul tău să fie foarte, foarte puternic. Adică să fii detașat, să fii relaxat, să nu fii stresat, să nu ai probleme sau să ai pe cineva care să creeze probleme. Trebuie să încerci să vezi lucrurile ca și cum totul este într-o relaxare continuă. Da? Altfel nu o să poți niciodată să vezi lucrurile clar, fiindcă ai nevoie de claritate, iar claritatea nu o să poți să o ai decât atunci când te detașezi de tot. Da? Știu că este foarte greu,
dar nu este imposibil, da? Iar caracterul, da? Caracterul vostru contează foarte mult, da? În funcție de caracterul fiecăruia, o să reușiți sau nu. Dar atâta timp cât ai un caracter puternic și nu o să renunți niciodată, credeți-mă că și eu de 5 ani testez strategii care să-mi ofere certitudinea unui trade cât mai cu o acuratețe cât mai mare și cât mai sigură. Da? Adică tot timpul mi-am dorit să pot să fac 2, 4, 5% profit în fiecare zi garantat. Da? Știu că este foarte greu, da? Aproape uneori imposibil, da? Dar de fiecare dată cât cauți, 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 mereu o să fii mai aproape, mereu o să fii mai aproape. Da? Gândiți-vă că orice monedă face 1-2% în fiecare zi. Dacă mergem pe daily, până și Bitcoin-ul, da? A avut 5%. Lumânarea, de exemplu, lumânarea asta de jos până sus are 5,8%. Da? Lumânarea asta de aici până aici are 3, până și Bitcoin-ul are 2-3% în fiecare zi volatilitate. Da? Orice lumânare, ceea ce înseamnă că și pe Bitcoin poți să faci 1-2% pe zi, deci până și pe Bitcoin. Dar dacă luăm alte monede, nu știu, să presupunem EGLD, o să vedeți că are volatilitate mult mai mare. Singura problemă este să înțelegi când să intri și când să ieși. Este foarte important să deosebești un daily trading față de long position. De ce? Fiindcă pe daily trading ai un time frame foarte mic, poate minute, poate secunde, unde trebuie să intri și să ieși. Dacă nu ajungi să înțelegi lucrul ăsta și nu ajungi să respecti, da? Fiindcă până la urmă asta trebuie să faci, să respecti, da? Nu o să poți niciodată să beneficiezi de această piață și totodată de acești bani infiniți. Până la urmă, piața este pentru toată lumea, oricine poate să intre și să facă bani. Dar este foarte important să înțelegi cu un plan bun, cu o strategie bună, ce ai de făcut. Da? Eu asta vreau acum, când o să termin cursul, să implementez și această strategie, da? Și multe altele. De ce? Am spus că o să fac cel puțin 20 de trade-uri live și o să vă arăt exact unde să intrați, când să intrați, unde să ieșiți, de ce să ieșiți. Da? Fiindcă până la urmă, degeaba vă spun dacă nu vă arăt. Și nu vreau să vă arăt într-un trade și în 20. Da? Bun, în principiu cam atât legat de lucrul ăsta. Haideți să mai ne uităm un pic la Bitcoin. Haideți să ne uităm pe un time frame mai mic, la ce trebuie să fim atenți și totodată la indicatori. Observați că pe daily a rupt și 50-ul, ceea ce înseamnă că este foarte bullish. Pe 3 zile vă spunem eu că deja s-a intersectat, ceea ce înseamnă că este foarte bullish. Pe 4 ore observăm că s-a respins și s-a intersectat iar, ceea ce înseamnă că este foarte bullish. Da? Haideți să vedem. Acum, rezistența foarte puternică în 75% din cazuri, țineți minte, analiza tehnică spune așa. Când atingem aici, cade. În 75% din cazuri. Când atingem aici, cade. Când atingem aici, cade. Când atingem aici, cade. Da? Deci, în 75% din cazuri, aici trebuie să vindem. De ce? Fiindcă, în principiu, din punct de vedere al analizei tehnice, avem nevoie de cel puțin o zi de confirmare. După cum vedeți, nu am avut nicio zi cu o lumânare închisă peste. Ăsta e și motivul pentru care acum trebuie să ieșiți din poziții. Da? Chiar dacă totul este bullish. Dacă vreți certitudine, când ajunge la o rezistență, vinzi. De ce? Chiar dacă se duce un pic mai sus și mâine se închide pe suport, o să meargă să testeze încă o dată suportul. Dacă testează suportul și avem o singură lumânare închisă peste această rezistență, da? Pe daily, fiindcă n-am avut niciuna pe daily, da? Înseamnă că a ținut suportul, a rupt rezistența, a ținut suportul și zilele următoare o să meargă spre următoarea rezistență sau să rupă trendul. Dar până atunci, în 75% din cazuri, trebuie să ieșim și să așteptăm următorul suport. Da? Bun. În principiu cam atât legat de Bitcoin. Haideți să vedem ce fac și alte monede. După cum vedeți, s-au mișcat foarte bine. AVAX-ul, cel puțin
tiparul pe care vi l-am arătat, rezistență, rezistență, ia uitați, pe daily, a rupt rezistența, am avut o lumânare peste suport și a plecat. Da? Deci ăsta este tiparul pe care trebuie să-l respecte orice, orice monedă dacă vrea să meargă mai departe. Și mai departe unde? Păi ținând cont că asta este o rezistență, până aici o să meargă. Da? Deci aici e rezistență. În cel mai rău caz, poate să mai meargă un pic până aici. Și de aici, iarăși, este posibil să avem o corecție. Da? Corecție unde? Înapoi, la suport și apoi mai departe. Da? Haideți să ne uităm și la Ethereum. Se pare că și el a atins o rezistență la 1428. Da? Dacă ne gândim bine, de la 1000 până la 1400, deja avem 40% profit. Dotu se pare că și el a rupt rezistența, ținut suportul și merge spre următoarea rezistență, $8. Eagle-ul a atins o rezistență foarte puternică. De aici, probabilitatea să o rupă este foarte mică, dar atâta timp cât ține acest trend, sunt șanse mari să o rupă. Da? Chiar dacă e mică probabilitatea să o rupă, dacă ține suportul, la un moment dat o să o rupă. Da? Cu cât o testează de mai multe ori, cu atât o să o rupă. Da? În principiu, cam atât. Haideți să ne uităm și la BNB. BNB o a rupt. Se vede clar cum a rupt triunghiul ascendent. Ceea ce înseamnă că merge spre următoarea rezistență, mai exact, 268, 290 și 319. Da? Una foarte puternică are la 348. Da? Bun, în principiu cam atât. Vreau să vă doresc o zi minunată. Baftă și doamnește!